între timp saramură de pui. Puteți folosi și piept de pui, dar eu am aici pulpe, cu tot cu piele. Am două pulpe întregi, mai am și pulpe superioare. 5-6 căței de usturoi, ardei iute, după gust, gogoșar pe care îi vom coace, roșii la fel pe care le vom coace. Am, ca să vă spun și cantitatea, 5 gogoșari și 5 roșii. Dacă aveți roșii mai mari, folosiți mai puține, dar eu vă sfătuiesc să luați roșii micuțe, foarte bine coapte, o lingură cu vârf de sare, câteva boabe de piper roșu, o foaie de dafin, o legătură de pătrunjel, câteva fire de cimbru. Punem grătarul la încins și presărăm puțină sare. Așezăm pulpele de pui. Și legume printre ele. Crestați puțin roșiile cu cuțitul ca să nu explodeze. Întoarcem și legumele și pulpele. Nu vrem decât să se rumenească. Pulpele sunt rumenite, le-am întors ca să le vedeți. Le voi scoate într-un vas termorezistent. Împreună cu legumele. Punem la fiert un litru de apă cu o lingură de sare. Un ardei iute tăiat, felii, usturoi tăiat felii, plus 2 căței pe care îi pisăm, foaia de dafin, piperul boabe, puțin pătrunjel, și cimbru. Dacă aveți cimbru proaspăt, puteți să puneți cimbru proaspăt, fără nicio problemă. Amestecăm. De când începe să fiarbă, mai lăsăm încă 5 minute. Turnăm saramura peste bucățile de pui. Între timp încingeți cuptorul la 200 de grade și vom lăsa puiul înăuntru timp de 20-30 de minute. Adăugați și câteva crenguțe de cimbru. Și așa arată saramura de pui după 50 de minute la cuptor. Am ținut-o mai mult ca să se rumenească mai bine pulpele. Saramura de pui, o rețetă asemănătoare cu cea de pește. Nu diferă absolut nimic în afară de carne, care este de pui și nu de pește, desigur. O puteți servi cu cartofi, cu mămăligă. Puteți să mai adăugați ardei iute, frunze de pătrunjel, după cum vedeți. Mai puneți un pic de muștei sau ce vă place.